Bună ziua! Stimați alegători, oaspeți și invitați! Trăim într-o perioadă când poluarea și protecția mediului sunt considerate cele mai importante probleme care se confruntă societatea noastră și umanitatea în general. În acțiunile celor care iubesc natura, este evident că lupta se duce pentru un mediu curat. În perioada actuală, majoritatea localităților se luptă cu foarte multe probleme. Pe parcursul desfășurării companiei electorale, echipa noastră a promovat ideea salubrizării și amenajării centrului satului. De ce anume centrul? Fiți de acord că fiecare persoană străină care pentru prima dată vizitează o localitate își face impresia de la intrarea în sat și mai ales la centrul satului. Și ce avem noi în centrul satului nostru? Cimitirul din fața școlinii îngrijit, monumentele istorice din Dolorace, parcul plin cu buriene, păsări și animale, stadionul distrus, gardul școlii zdrobit, gunoi peste tot și multe alte probleme. Credem că trebuie să ne schimbăm radical atitudinea față de cei ce ne înconjoară. Indiferența, nepăsarea fiecărui dintre noi, ne pune în gardă și denotă o lipsă de cultură. Noi, echipa Ideal, venim cu inițiativa de a schimba această situație. Și acestea nu sunt numai vorbe goale. Până acum, practic, în fiecare an am participat la acțiuni de salubrizare și amenajare a centrului satului. Dar aceste lucruri se fac rar, primăvara înainte de sărbători, dar în rest, și cei mai greu, de a face ordine sau de a o păstra. Nu uitați că curățenie e viața, curățenie e sănătatea și ceea ce e curat e frumos. Atâta timp cât educația pentru sănătate lasă de dorit, nu vom avea rezultate. Cum vedem noi rezolvarea acestor probleme, să nu fie numai vorbe goale, dar și fapte concrete? În primul rând, să începem de la curățenie. Comunicativul ne va permite să mobilizăm cu toții, numai elevii, la petrecerea zilelor sanitare. Însă avem nevoie de ajutorul primăriei pentru a ne asigura jocul de transport necesar pentru a duce gunoiul la locul destinat. Credem că ar trebui înmărit numărul de urne pentru gunoi, cel puțin între 10-15 urne. Vom mări numărul parcelilor cu flori, răsădindu-le și îngrijindu-le sistematic. Trebuie și datoria fiecăruia să contribuie la repararea monumentelor din sat, organizând un act de binefacere. Să aducem un ordine parcul din centrul satului, completându-l cu bănci de odihnă, scrânce, felinare și mânceatele. Credem că cimitirul din preajma școlii trebuie luat sub patronaj de elevii școlii noastre, susținuți de domnul Mihai Popescu, care îi ține mereu împărnirile noastre bune. În ultimul timp, tot mai des avem nevoie de stadionul din centrul satului, pentru a petrece competiții sportive. Dar pe acest stadion lipsesc băncile pentru sportieri. Porțile sunt într-o stare deplorabilă. Lipsește gardul din jurul stadionului, care de altfel a fost cumva. Pentru a repara toate acestea, ne propunem serviciile la lucrările silice din teritoriu, în schimb la materialele necesare pentru lucrări. Credem că domnul Alexandru Popescu, pădurarul din sat, ne va susține la această propunere. Credem că n-ar strica să avem o stație de oprire amenajată în centru pentru mijloacele de transport sau măcar câteva bănci în locul unde oamenii sunt nevoiți să aștepte ore întregi mijloacele de transport. Propunem să iluminăm atât strada centrală cât și cele referențe, achitând taxa lunar toți împreună. Aceștia sunt doar primii pași pe care vi-i propunem, dar așteptăm și completările dumneavoastră. Sperăm că această măsură va da necăstază întregului sat, astfel aducând-ne localitatea într-o ordine perfectă. Ne bazăm pe forțele proprii, în susținerea agenților economici, dar și implicarea fiecărui locuitor. Mulțumim coordonatorilor, susținătorilor acestui proiect, care ne-a făcut să fim mai receptivi la problemele localității noastre. Și sperăm că odată cu finisarea acestui proiect, să realizăm cele propuse. În ceea ce ne privește pe noi, idee, dorințe, energie, ambiție și lucru avem. Deci, susțineți-ne, implicați-vă și votați-ne.